Exact, pe dumneavoastră la Buftea, deci în afară de PPDD, vă sprijină cine? Vă sprijină UNPR-ul și PRM-ul. UNPR și PRM. Dumneavoastră ați... Deci am fost primar PRM, am câștigat mandatul pe PRM. Și organizația locală? Organizația locală sunt toți oamenii cu care am plecat la drum, sunt consilierii cu care am lucrat 4 ani de zile și cu care chiar am realizat multe în Buftea. Bun, întrebarea mea era cât de important este partidul, da, la alegerile locale, că la parlamentare e important pe lista cui sau cine te propune, cine te sprijină. Dar, de exemplu, dacă va fi uninominal într-un singur tur, nu mai are nicio importanță. Nu mai are nici acolo nicio importanță. Și toți. Nu va mai conta mult partidul. Dar pentru un primar în funcție, în primul rând, și pentru, iată, domnul senator care acum candidează pentru funcția de primar, cât de important este partidul care te sprijină în alegere? Adică trebuie neapărat să fie un anumit... Cum votează oamenii? Votează în funcție de partid sau votează om? Nu, oamenii întotdeauna au votat în funcție de om. Dacă ești recunoscut în localitatea respectivă și ești un om serios, oamenii te votează. Nu prea s-a ținut cont de partid, pentru că în mandatul 2008-2012 sunt singurul primar de oraș din țară care am fost PRM. Aha. Iată, și o noutate. Da. De ce n-ați rămas la PRM? Că tot câștigați. Nu neapărat. Am fost pus la un moment dat am avut probleme vis-a-vis de accesarea fondurilor europene, de transportul către București. Și atunci domnul Iordănescu... Deci că era PRM sau că v-a ajutat domnul Iordănescu? Nu. UNPR-ul m-a ajutat la vremea respectivă, chiar cu tribunalul, am mutat tribunalul în Buftea care se vroia pe la Cornetul și multe alte probleme și atunci am dat o declarație că voi candida pentru UNPR în momentul când se termină mandatul. Între timp a avut o vizită domnul Dan Diaconescu la Buftea, neanunțată, la mine toți le-am dat posibilitatea să vină și le-am pus chiar sala de la primărie la dispoziție și la un moment dat s-a pus problema dacă schimbăm primarul, domnul Dan Diaconescu. Cetățenii au spus, nu, de ce să-l schimbăm, că e al nostru. Și atunci zice, de ce nu vreți să vină la Partidul Poporului? Și așa ați ajuns? M-au chemat pe scenă, toți oamenii, 600-700 de oameni, doamne, Partidul Poporului. Și le-am promis în fața, culmea era și live, am promis voința cetățeanului, culoarea mea politică este Buftea. Trebuie să realizăm lucruri, să rămână după noi și ceea ce este făcut este bun făcut. Restul vorbim... Eu cred că foarte important este omul. În mod special, alegătorul și electoratul se uită și vede cine este candidatul pentru funcția respectivă și analizează și felul lui de a fi, și realizările lui, și ceea ce a făcut în cariera lui de-a lungul timpului. Cred că la alegerile locale primordial este omul și mai puțin partid. La Buftea? În București. Da, din păcate și noi avem probleme cu câinii comunitari. Stați un pic, să lămurim un lucru. Că să poate ne spună ce-i Buftea. Da, Buftea deci este oraș, am înțeles, din 1900 și vă rog. Haideți să vă spun eu. De ce se deosebește Buftea de București? Da. Nu, suntem în afară de centrul ăla de la Buftea mai aveți ceva? Spuneți-mi, ziceți noastră despre orașul ăsta. Suntem la 16 km de centrul Bucureștiului, culmea. Și aveți vile. Palatul. Deci, Buftea este oraș din 1968. Din păcate, în infrastructura orașului nu s-a investit de 30-35 de ani. Toată rețeaua de apă și canalizare o avem din 1970-1975. Am mai spus-o și o spun tot timpul pentru că nici cetățenii noștri nu știu toți. Am conducte de canalizare din azbociment și din fier, care trebuie urgent să le schimbăm pentru că avem probleme cu alimentarea apei. Infrastructura, canalizare, în vatra orașului. Este vorba de zona Atârna și de Flămânzeni. Nu avem canalizare, suntem în 2012 și de-abia acum, prin fonduri europene, am început să introducem canalizarea. Și, stați un pic, și în acele zone, cum este? Sistem cu fosă septică exact, sau cum? Da. Și este în centrul orașului. Am reușit 2 cartiere să finalizăm lucrările, am introdus și apă și canalizare și am asfaltat trotuare. Îmi pare rău că nu merge... Da, domnul primar a adus un CD să vedem așa. Ba da, uitați, le avem, gata, le avem, iată. Deci acolo este diferența. Uitați cum arăta înainte, în studio, care Buftea este considerată... Acolo e zona studioului, da. Putem spune Media Pro, toată lumea știe că e Buftea. Da.
Este considerat Hollywoodul României. Din păcate, așa arătau străzile acum 4 ani de zile. Am avut inteligența, ca să spun așa. La fiecare lucrare am pozat înainte, am pozat în timpul desfășurării lucrărilor și la final. Și se văd diferențele clare. Și câte cartiere mai sunt acum? Exact cum ar fi fotografia aceasta, iată, cu o stradă... Aici să știți că am introdus apă, canalizare, avem asfalt, avem trotuare, avem toate condițiile. Bun, dar mai sunt zone, presupun, în care... Mai sunt zone, mai am 3 zone. Este vorba de cartierul Atârnați, în care lucrăm în momentul de față, introducem canalizarea, după care venim și refacem absolut tot. Am obținut în toamnă finanțare, este vorba de 32 de milioane de euro. Este vorba de PIDU, Plan Integrat de Dezvoltare Urbană. Sunt 6 proiecte într-unul singur, în care vom reface infrastructura. Este vorba de asfalt, trotuare, iluminatul public, introducem tot ce înseamnă cabluri în pământ și parcuri. Ne-am dus și către parcuri, 6 hectare de parcuri. Câte... Deci vreau să-mi fac așa o idee asupra locuințelor. Câte blocuri sunt în Buftea? 84 de blocuri. Deci 84 de blocuri. Sunt înalte sau... Nu, P+4. P+4 toate. Anul trecut s-a terminat în premieră în Buftea un bloc de P+6. Dar este făcut pe privat, nu este pe primul. Și restul numai zonă de case. Și restul zone de casă. Problemele celor de la bloc sunt diferite de cele ale celor care stau la casă? Da. Cu mult și... Cu multe. Zonele de case, am spus, am reușit în acest mandat să ne ducem cu utilitățile la ei, pentru că ei n-au avut. De exemplu, cartierul Flămânzeni n-a avut apă. Am reușit să introducem apa acolo, apa potabilă, rețeaua de apă în 2009. Până atunci n-a existat. Și acum introducem canalizare. Pe mine nu mă miră lucrul ăsta și vă spun, nu știu de ce vă miră, pentru că în București, la ora actuală, sunt în jur de 1000 de străzi care n-au canalizare, apă, gaze sau curent electric. În București. Acum eu pot să vă dau un răspuns vis-a-vis de canalizare. Vă rog. De exemplu, în Buftea, de exemplu, în Buftea, în momentul de față, noi nu mai avem stație de epurare. Și deversăm în canalul colector care face legătura la Glina. Canal colector care este la Apei Nova. Noi va trebui urgent să ne construim propria stație de epurare pentru că nu va face față. Canalele care sunt în momentul de față în oraș, la o ploaie de 25-30 de litri pe metru pătrat, automat se umple și refulează. Deci instalația efectivă de la început nu are capacitatea să preia un volum de apă așa de mare. Domnule Stoica, dumneavoastră aveți afișe? Am, dar foarte puține, pentru că... Păi sunteți primar în funcție, umpleam oraș. Am luat o hotărâre la Consiliul Local prin care nu am vrut să mai murdărim orașul. Bineînțeles că eu nu am, Marinescu nu are, în schimb cel de la PNL, care a trecut de la PDL la PNL, a umplut orașul peste. Deci a trecut de la PDL la PNL? Da, am un contracandidat. Păi stați un pic, deci la Buftea nu există USL, există... Există PNL, PSD. Deci avem candidați separați. La PSD este actualul viceprimar Radu Marinescu, iar la PNL este cel care a fost președinte 4 ani al PDL-ului, a trecut cu toți oamenii la PNL, se pleacă în campanie de la PDL, dar sunt îmbrăcați în galben. Iar el are o campanie foarte dură, a pus și a lipit peste tot, ne rupe orice. Chiar am avut acum 2 serii un accident, unul din oamenii lui s-a dus cu mașina special peste un om de-al nostru, pe care l-a și aruncat în șanță. Am fost cu el la spital la urgență. Ce să vă spun, alaltă ieri am fost la poliție să depun eu personal o plângere în calitate de candidat de primar. Depun o plângere pentru că mi-au rupt 3 benere pe strada Agricultori. Acolo era și contracandidatul meu, e vorba de George Pistol. Ne-a invitat comandantul și ne-a rugat pe amândoi să nu mai lăsăm oamenii să ajungem la diverse violențe pe stradă. Din punctul meu de vedere, la masă dragă, n-am nicio problemă în această... Din contră, și eu îmi doresc, mai ales că sunt primar în funcție, îmi doresc siguranța cetățeanului. În momentul când am ieșit din biroul comandantului și coboram scările, acest individ a venit, m-a amenințat și m-a scuipat în sediul poliției. Dacă ăsta este comportament de candidat la primărie, mă ierte Dumnezeu, am aici chiar și pot să vă documentez plângerea mea care am făcut-o
Am înțeles, bine, e o plângere, probabil că or să o ia în calcul și așa mai departe. Spuneți-mi slogan, ce slogan aveți? Pentru buftea, pentru bufteni. Aha, am înțeles. Structura socială, cei din Buftea, cu ce se ocupă? Din păcate, în momentul de față... Adică ce sunt? Muncitori, țărani, joacă la Media Pro? Nu. Marea parte a populației din Sunt cine categorii separate. Din cine altă? Pensionari? Dar avem pensionari, avem și tineri, avem tineri chiar performanți. Dar așa ca structură, Buftea a fost un oraș dezvoltat, industrializat. Din păcate, știți foarte bine, am avut fabrica de vată, s-a închis. Am avut avicola, s-a închis. Conservele s-au închis. Și asta acum cu acest trend de criză. Și oamenii de acolo lucrează în București? Oamenii de acolo și-au căutat săracii până în momentul de față pe unde au putut și vin marea majoritate către București. Și aici avem multe probleme aici. În momentul în care Consiliul Județean Ilfov nu a mai plătit către RATB, către Consiliul General Municipiului București, sumele respective și sume destul de mari, s-a scos RATB-ul și atunci s-a pasat la primar. Rezolvați-vă problema. Inițial hotărâsem cu primarul de la Mogoșoaia, pentru că eu nu sunt limitrof cu Bucureștiul, plătea dânsul o anumită sumă și o anumită sumă. Dacă se poate, pot să o și spun. Era vorba de 5 miliarde de vechi Mogoșoaia, 7 miliarde de Buftea. Și am fost de acord. Cel de la Mogoșoaia a spus, domnule, vin mașinile pline dimineață, bagă-ți singur. Mi s-a cerut singur vreo 13 miliarde. Și am făcut și noi o analiză cu Consiliul Local și am ajuns la concluzia să ne cumpărăm propriile mașini. Ne-am cumpărat 4 mașini noi, moderne, iar din luna septembrie, nici în momentul de față, Consiliul Județean Ilfov ne-a dat licența de traseu să putem să ieșim din București. Așteptăm acum, pentru că a luat ființă Autoritatea Metropolitană București și sper să ne dea autorizația după alegeri să putem să venim să aducem oamenii la metrou. Dar vorbeam puțin mai devreme de Consiliul Local. Vreau să vă spun că eu am avut în Consiliul Local o componență în acest mandat, 6 consilieri de la PRM, 5 de la PSD, 2 la PNL și 6 de la PDL. N-am avut absolut niciun fel de problemă, pentru că n-am intrat niciodată în Consiliu cu prostii. Mai mult, bugetele, și cred că sunt primul primar care am procedat așa, bugetele, eu i-am chemat, am discutat cu dânsii, le-am dat documentația, ne-am întâlnit după 2-3 zile, am răspuns la toate întrebările, am hotărât împreună unde și ce avem de făcut, pentru că este vorba de oraș, toți trăim în orașul respectiv și important este să facem lucruri bune să rămână după noi. Și vreau să vă spun că bugetele au fost nu făcute de primari și de directori, au fost făcute în comun cu Consiliul Local, drept pentru care le mulțumesc că au lucrat cod la cod cu mine și am realizat ce am realizat. Banii la buget, că e interesant, de unde vin? Doar din taxe și impozite? Nu vin numai din taxe și impozite. Din taxe și impozite avem foarte puțin. Avem în acest an un buget undeva la vreo 290 de miliarde, mă refer la bugetul propriu, dintre care de la cetățeni colectăm undeva cam la 60-70 de milioane. Restul vin din sume defalcate, ne vin din TVA, cote defalcate de TVA, ne vin de la ANAF. Dar vreau să fac și aici o precizare. Stați un pic că vreau să întreb ceva așa de culoare. S-a filmat Dracula în Buftea, erați primar atunci? Nu. Nu erați? Voiam să vă întreb dacă v-au plătit. Nu. Eu vă spun că cei de la ProTV sunt la zi. Păi nu, e vorba de un film străin. Interesant că dânsul are, să ajungem la domnul Iordănescu, vreau să aveți câte cartiere rezidențiale bucureștiene aveți acolo? Nu, avem anumite zone. Nu avem cartiere. Zone aveți? Avem, da. Deci aveți mulți care sunt de la București. Da, și vin la noi. Și ei ce plătesc acolo? Da. Ei vă votează? Nu. Dacă și-au făcut domiciliul de Buftea, da, dacă nu. Înțeles, da. La Primăria Capitalei sunt bani, domnul Cristof. Asta știu că sunt. 800-900 de milioane, chiar 1 miliard. Sunt bani. Gândiți-vă că din banii ăștia poți să rezolvi problemele oamenilor. Poți să le rezolvi problemele dacă, într-adevăr, există eficiență și transparență. Vorbeam de câinii comunitari. Să știți că eu m-am lovit de această problemă și mă lovesc nu de 4 ani, am fost și 4 ani viceprimar. Să știți că nu am reușit, iar și dacă eu, de exemplu, în Buftea construiesc un adăpost, sunt obligat prin lege, conform legii 215, legea noastră a administrației, construiesc acest adăpost. Dar nu rezolvăm problema pentru că voi lua câinii, îi duc în adăpost, iar cei care îi iubesc îi aduc înapoi la scara blocului. Am luat câini, am avut contracte, am luat câinii, i-am dus la adăpost, i-am deparazitat, i-am crotaliat, i-am adus înapoi. În momentul în care am venit înapoi, am găsit locurile ocupate pentru că au apărut alții. În general,
vin câini din București și vă dovedesc pentru că am câini, da, am câini crotaliați cu crotalii din București. Am vorbit cu doamna directoare de la Direcția de Protecție a Animalelor, le-am dat numărul crotalilor, dar nu mai m-a contactat nimeni în momentul în care am dovedit clar că sunt câini din București. Mai sunt și cei de la curte care vin și aruncă câinii pe stradă, mai sunt și din comunele limitrofe care îi aduc și îi aduc la noi. Cred că aici trebuie să luptăm comun, atât Primăria Bucureștiului, cât și județul Ilfov, să creăm 2, 3, 4 centre mari de adăposturi pentru câini și atunci cred că vom scăpa. Nu mai avem foarte mult timp și pentru că dumneavoastră sunteți în funcție, dumneavoastră nu. Vreau să vă întreb dacă vă avantajează că se alege primarul din primul tur. Scurt, vă rog. Normal, pe mine personal, nu. Pe cel în funcție îl avantajează. Dumneavoastră... Da, nu știu cât mă avantajează, eu rămân în continuare pe ideea că oamenii votează omul și contează ceea ce ai realizat, cel puțin din punctul meu de vedere, fiind primar în funcție, ce am realizat în mandat. Sunt foarte încrezător și am încredere că de data aceasta bucureștenii vor analiza, judeca și vor face cea mai bună alegere. Și sper până în ultima secundă, până la ultimul vot, ca în fotbal, până când fluieră arbitru, așa sper și de data asta. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și succes amândurora în lupta aceasta pentru câștigarea alegerilor locale. E o săptămână grea, domnule Cristo, o să avem timp să... Noi? Nu pentru noi, nu. Pentru candidați. Pentru candidați, dar avem timp să discutăm și temele politice. Pentru unii nu se e. Am promis că mâine seară... Chiar credeți că dacă ar avea, nu știu, un contracandidat puternic într-un oraș mare, cineva ar putea fi schimbat având în vedere acest sistem de vot pentru un singur tur? Da, pentru că va fi un vot al mașinăriilor de vot. Deci nu va fi un vot, nu va ieși lumea la vot. Tocmai din cauza acestei atmosfere de călduțe și o să avem totuși, să știți, mari surprize. Adică pentru că sondajele de opinie sunt pe oameni întâlniți pe stradă, da? Despre care nu știi sigur dacă vor ieși la vot. S-ar putea că dacă procentajul este mic, vom vedea, de participare, vor ieși numai nucleile dure și scoase de mașinăriile de vot. Și s-ar putea să ai mari surprize. Adică să dea peste cap sondajele, pentru că ăla l-a întâlnit pe stradă, cu cine îi vota? Nu știu, cu X, da? Dar ăla nu se duce la vot. Și aici va fi o mare problemă. Dacă se ies mulți la vot, atunci sunt altfel de rezultate, dar după părerea mea, tot ce se întâmplă acum e pe a merge cât mai puțin oameni la vot. Vă mulțumesc foarte mult pentru analiză și vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit. Ne vedem și mâine seara de la ora 22. Urmează urma lui Banciu aici pe B1 TV.